Sunt tot aici în sat, în Alaska. Într-un sat destul de ciudat. Și mamă, câte iteme am. Vreau să văd dacă e ceva acolo. Gata. Glumești bine? Ce este? Wow, super! Ce nu mai trebuie? Golden Apple e foarte necesar. Mășile astea? Sunt destul de bune. Cărbunii. Sau am destule. Așa, iau morcovii și trebuie să încerc să vorbesc mai tare. Am cartofi? O să mă ajute. Asta mi-e clar. Că mă vor ajuta aceste iteme și în satul ăsta nu există o casă care să aibă un pat, ceva. Este o întrunire. Nu o vreau, nene. Parcă îmi spunea să dea recolte, parcă. Și o recolte. Da, alea. O plec la drum, lasă, două, n-ai bine treabă. Sau stai. Nu pot să dorm eu într-o casă, eu am dormit și pe zăpadă. Poate altundeva. Am dormit și pe zăpadă când era viscol. Asta e fleac. Cred că o să mă culc. Neața mie. Lol. Hai că am plecat. Am mâncare, am de toate. Dar tu nu găsesc avionul ăla. Mai bine nu plecăm. Dar atunci nu găseam mai temele astea și rămâneam cu armura aia. Care se ducea foarte repede. La cel mai mic contact cu zombie. Adică dacă dădeau un zombie 2 de mai multe ori în mine, pac! Se consuma puțin. Cabană sau ai iglu din ăla, cum se numeau alea? Nu cabane, astea făcute din zăpadă, cum se numeau? What the? Bine, știam de chestia asta de la cabana trecută, am vrut să văd. Stai că îmi sabia. Poate fi tot, nu e tot supraviețuitorul ăla. Golden Apple, golduri din astea și... What? Știi, cred că o să mă duc aici. Voi face așa. Și torțele, unde sunt torțele? Unde sunt torțele? Uite. What? Nu e nimeni. Nu mai am spațiu să-mi iau iteme. Gratile astea le voi lăsa. Da, era carpetă. Dar bulărul îi voi lăsa. Goldul ăsta. Patul. Pâinea asta o voi lăsa. Adică nu mai are același gust bun. Goldurile astea. Cam atât.
Frate, ce ciudat. Adică foarte ciudat. Nu cred așa ceva. Am arătat două semne, dar nu era niciun un om, niciun zombie ca atunci. Cred că o să iau carpetele astea, carpeturile astea, sau cum se spune. Cuptoram. Crafting table, hai mai lasă-mă cam. Și o să las tot ca și atunci cum am găsit. O fost să iau tot pe aici. Trebuie să găsesc avionul ăla, am destule chestii să îl refac, să-l repar. Eu să-l refac, doamne. Să-l repar, dar nu pot să înțeleg cum și de ce ne-am prăbușit. Parcă spunea cineva din avion, când am adormit, că a văzut el ceva pe o aripă. Oare de aia? Tot aici. Cam obosit, sunt puțin cam obosit, dar îmi revin așa încet, încet. Sabia. Ziua, cam aici trebuie să ții sabia la tine. Sau să ai sabie, armură, ceva. Dar armură bună. What? Ce acolo? Ce ciudat. Foarte ciudat. Nu știu de ce, dar parcă sunt puțin obosit. Că am dormit și pe bolovani. Poate de asta. Nea. Wow. Zombie. Wow. Mi-a dat și casca. Că mi s-a cam răblăcit armura. Cred că o să mă dorm și să nu stric eu casca, am pus-o pe aia de la zombiul ăla. Wow. Câte grupi sunt pe aici. Dar dacă copacii sunt pe acolo și e pădurea, dar eu tot nu mă duc în pădure, ar trebui să fie și turnurile alea de gheață. Poate pe aici. Aveam eu un drum spre turnuri. Găsisem eu ceva. Dar nu cred că este. Și aș putea să mă întorc spre avion. Nu cred. Că e tot drumul ăla în care m-am dat eu un lac. Și un lac, Doamne. În apă. Că era gheața aia, așa. Tot nu cred. Nu știu, dar poate o fi, poate nu fi. Și cred că mă voi adăposti undeva peste noapte. Dar nu într-o peșteră, clar nu. Sunt zombii, scheleți. Poate că sunt. Dacă era peștera mică mai spun, dar așa poate e mai mare, așa și să nu dau de zombii sau de surprize. Și de surprize rele. Creeperi. Dar tot nu mă văd. Ziceam de mă mișc așa, am obosit, așa, mă simt obosit. Dar nu pot să mă culc aici. Tare vrea. Dar tot n-am motor pentru avion. Când am văzut motorul, nu prea avea cine știe ce. Avea el pagube. Dar motorul avea și el pagube. Avea numai avionul pagube. Să nu spun că am